E bine să mănânci cartofi atunci când vrei să slăbești? Sunt sigur că și tu ți-ai pus această întrebare. Cartofii sunt un aliment accesibil și versatil, ușor de integrat în mâncăruri sub numeroase forme. Fie el scopți, prăjiți sau piure, ocupă un rol principal în multe bucătării tradiționale, iar în România putem spune că se află la loc de cinste. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să vă vorbesc despre cartofi. Înainte de a începe, nu uitați să te abonezi la canalul Superfit. Când intră în discuție dieta de slăbit, cartofii sunt de obicei dați la o parte și priviți cu neîncredere, sub pretextul că îngrașă. Pe de altă parte, cartofii dulci au o reputație ceva mai bună. Pentru început, să vorbim despre beneficiile cartofilor. Se recomandă ca aproximativ 50-55% din caloriile zilnice să provină din carbohidrați, iar cartofii intră la această categorie. Sunt bogați în vitamina C, potasiu, vitamina B6 și nu conțin grăsimi sau sodiu. Copți sau fierți pot fi consumați cu coajă, care are multe fibre. În comparație cu alte legume ca ardei, castraveți sau brocoli, cartofii reprezintă o sursă mai densă de energie, venind și cu o cantitate semnificativă de amidon. Conținutul de amidon al unui cartof variază în funcție de soi și de mediu de cultivare. În general, cartofii conțin circa 20% substanță uscată, din care 60-80% este amidon. Nu tot amidonul din cartofi este digerat. O parte din acesta trece prin tractul digestiv neschimbat, funcționând similar cu o fibră solubilă. Este vorba despre amidonul rezistent, care hrănește bacteriile bune din intestine, îmbunătățind controlul glicemiei și prevenind astfel rezistența la insulină. În plus, unele studii arată că reduce apetitul și are beneficii pentru întreg procesul digestiv. Pentru a se păstra cât mai multe substanțe nutritive în timpul preparării termice, se recomandă fierberea cartofilor în coajă. În general, metodele de gătit care nu implică apă păstrează mai mult din conținutul de minerale și vitamine hidrosolubile. Mâncăm sau nu cartofi prăjiți? Când vrem să mâncăm cartofi prăjiți, dar ne e teamă că ne vom îngrășa, trebuie să fim conștienți că adesea problema nu e la cartofi, ci la prăjiți. Uleiul în care se prăjesc cartofii aduce foarte multe calorii. Același lucru este valabil și atunci când combinăm cartofii cu ingrediente mai calorice, ca maioneza, smântâna sau untul. În plus, cartofii prăjiți sunt adesea consumați în contexte sociale, când există tendința să fim mai puțin atenți la ce și cât mâncăm. Nu înseamnă că nu putem să mai mâncăm vreodată cartofi prăjiți sau cartofi unt, ci doar că e important să nu-i consumăm zilnic și să servim o porție, nu o găleată. O altă soluție este prepararea la air fryer, care este de fapt o coacere cu mult mai puțin ulei, sau putem coace clasic la cuptor. Un studiu desfășurat pe durata 8 ani a concluzionat că persoanele care au consumat cartofi prăjiți de 2-3 ori pe săptămână au înregistrat un risc mai crescut de îmbolnăvire. Consumul de cartofi a fost de asemenea asociat cu obezitate și hipertensiune arterială, potrivit altor studii. Cu toate acestea, nu există dovezi consistente care să lege în mod direct doar consumul de cartofi de anumite afecțiuni. Sunt mai buni cartofii dulci decât cei obișnuiți? În lume există circa 4.000 de soiuri de cartofi, însă în supermarketuri și în piețe găsim mult mai puține. De obicei, pe lângă cartofii albi sau roșii, sunt disponibili și cartofii dulci. Deși cartofii dulci sunt considerați mai sănătoși decât cei albi, în realitate ambele varietăți aduc beneficii pentru sănătate și pot fi integrați în alimentație. Cartofii obișnuiți și cartofii dulci provin din familii diferite, însă nu există o diferență foarte mare între ei în ceea ce privește caloriile sau conținutul de carbohidrați. Cartofii albi furnizează mai mult potasiu, în timp ce cartofii dulci au un conținut mai ridicat de vitamina A. Pentru a limita efectul cartofilor asupra glicemiei, aceștia pot fi consumați alături de surse de proteine și legume fără amidon. Pentru persoanele fără probleme specifice de sănătate, cartofii nu ridică probleme, fiind mai bine tolerați de organism față de carbohidrații foarte procesați care conțin și multe grăsimi, ca produsele de patiserie sau dulciurile. Persoanele cu diabet trebuie să aibă mai multă grijă la consumul de cartofi din cauza impactului asupra glicemiei. Hai să tragem o concluzie despre cartofi. Indiferent că ești mulțumit de greutatea ta sau vrei să slăbești, cartofii sunt hrănitori și pot face parte din alimentația ta fără nicio problemă. Însă atenție la cantitate și alege un mod de preparare mai dietetic. Evită să consumi cartofii prăjiți ca ronțăială, adică fără să fii atent la mâncat, în timp ce te uiți la un film sau dai scroll pe telefon. Riști să mănânci mult mai mult fără să-ți dai seama. Dacă faci sporturi de anduranță, ca triatlon sau alergare pe distanțe lungi, cartofii sunt o alegere foarte bună pentru încărcarea cu carbohidrați. Și da, poți mânca cartofi cu carne. Urmărește acest clip despre asocierea corectă a alimentelor. Sper că ți-au fost de folos aceste informații.
Lasă-mi un comentariu în care să-mi spui cât de frecvent mănânci cartofi și sub ce formă. Dacă ai o rețetă interesantă, împărtășește-o cu noi. Și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.